Bună ziua! Revenim astăzi cu podcastul Digitalio și față de edițiile trecute, de data asta suntem oaspeți. Ne găzduiesc cei de la Prime Telecom și l-am alături de mine pe Marius Pătaru, care este sales manager al companiei. Prime Telecom este unul dintre principalii jucători independenți din industria telecom și motivul pentru care ne-am întâlnit este situația geopolitică actuală și plecăm de la multiplele amenințări cibernetice pe care le-au identificat și ei în rândul clienților lor și cu asta vom și începe. Marius, spune-ne cum vedeți voi ca furnizor de servicii de cyber security această perioadă. Gabi, dăm voie să-ți mulțumesc în primul rând pentru vizită și pentru inițiativa pornită în direcția aceasta. Astăzi o să încercăm să vorbim cât se poate de simplu despre ceea ce înseamnă câteva dintre pericolele din lumea aceasta sau din contextul actual. Dacă ne raportăm la cyber security, fie că vorbim de contextul actual de pandemie sau pur și simplu de un context normal, fiecare companie ar trebui să aibă îngrijorări sau ar trebui să aibă preocupări legate de siguranța datelor, mai ales când vorbim de date sensibile. Fiecare companie ar trebui să aibă un backup pentru tot ceea ce înseamnă zona datelor care sunt critice pentru business. Aici mă refer la sistemele interne, fie că vorbim de sistemele de gestiune, de software. Orice înseamnă platformă internă ar trebui să aibă un backup care ar trebui să fie făcut la câteva ore, măcar pentru 2-3 zile și stocat pe o altă infrastructură, nu neapărat pe serverele pe care rulează software-ul în mod uzual. Pentru că de multe ori întâlnim companii care au proceduri și au astfel de sisteme de backup, însă cheile de acces sau situarea sunt în același loc. Practic, am întâlnit cazul când parteneri de-ai noștri sau alte companii din piață au aflat că sunt criptate sau în imposibilitatea de a-și desfășura activitatea și au vrut să facă rollback al informațiilor, însă surpriza a fost că atacatorul nu începe de obicei cu serverul pe care este găzduit software-ul ca să ne putem prinde în timp util și începe cu serverul de backup. De multe ori este prea târziu când ne dăm seama că a fost un astfel de atac asupra unei companii. În sensul ăsta voi veni și proactiv către ei, în sensul în care știți cam dinainte ce posibile amenințări pot apărea și le propuneți. Sigur. Când vorbim de zona de cyber security, vorbim invariabil de date. Date care ar trebui să fie în siguranță. Cyber security presupune ca odată ce te-ai logat către date, ar trebui să ai un canal securizat de acces. Fie că vorbim de un VPN sau orice alte protocoale care conferă acces securizat, datele să nu fie cumva libere în internet. Dincolo de acces, vorbim și despre posibilitatea de a avea un firewall, adică ceea ce înseamnă trafic, cumva să-l putem verifica, traficul care vine către platformele noastre. Securitate nu înseamnă doar a avea soluții de cyber security, securitate înseamnă și posibilitatea de a te putea întoarce oricând la datele tale, de a face rollback al informației, independent dacă ești ținta unui atac sau poate de ce nu un angajat neatent sau rău intenționat, că se întâmplă și astfel de cazuri, au corupt ceva în sistemele tale. Bănuiesc că de la începutul pandemiei, când cumva s-a petrecut o schimbare în workflow-ul tuturor companiilor, voi ați fost în permanență preocupați să oferiți soluții care să preîntâmpine astfel. Înainte de pandemie, fiecare companie sau marea majoritate a companiilor din România erau pe principiu de a lucra de la birou. Pandemia a adus în primul rând această schimbare și această mutare a lucrului de acasă. Lucrând work from home, au început să apară breșe de securitate privind accesul către platformele companiilor și de aici a crescut și numărul de atacuri foarte, foarte mult. Tot în pandemie am observat o altă tendință, mai ales la început când toată lumea era panicată. Practic, dacă cineva te întreba, ești pe stradă, mergi la birou,
te gândeai de 2 ori, dar oare ce o să pățesc? Și atunci, chiar în prima lună, multe companii ne solicitau servicii de a merge să restartăm serverele interne sau de a verifica serverele care nu funcționează. Și aceasta a fost o problemă destul de majoră, pentru că oamenii, chiar dacă erau acasă și puteau lucra, cumva nu aveau unde să lucreze. Astea sunt cele 2 lucruri cumva schimbate de pandemie, dar ca să revin puțin la contextul actual și contextul identificat de tine în zona de securitate, dincolo de ceea ce am discutat deja, avem deja o tendință nouă, o tendință în care toate companiile ar trebui să aibă posibilitatea de a filtra traficul sau de a stopa traficul care nu e relevant pentru compania respectivă. Ne găsim în situația în care multe companii primesc trafic neautorizat și din zone în care ele nu își desfășoară business-ul. Știți zonele astea? Aveți o statistică și geografică? Acum depinde de fiecare companie în parte. Ca să fiu mai specific, chiar zilele trecute am demarat o campanie alături de Directoratul Național de Securitate, prin care încercăm să informăm despre IP-urile care sunt sursa unor atacuri în momentul de față, despre site-uri care nu ar trebui vizitate. Zona aceasta încercăm să o facem cât mai conștient, atât pentru partenerii noștri, cât și pentru cei care ne urmăresc în mod constant pe canalele de comunicare. Intrați într-o zonă de awareness, practic. Cumva, da. Vă ușurează ulterior munca, pentru că să zicem că sunt și ei mai precauți, companiile. Și la Prime Telecom oricum punem bazele unei consultări în prealabil. Orice soluție care se întreprinde cu o companie are la bază o consultare temeinică a nevoilor, o identificare precisă și abia apoi beneficii care pot fi implementate. Și ți-a spune că în funcție de fiecare business, soluția diferă. Și soluțiile diferă în multe feluri privind accesul. Putem vorbi despre soluții care au rolul doar de a filtra traficul care vine către serverele companiei sau despre companii care au nevoie să filtreze o zonă mai avansată, cum ar fi WAF-urile, Web Application Firewall, care face filtrarea zonei la Layer 7, la tot ce vine spre partea de web. Dincolo de securitate cibernetică, de necesitățile acestea, ce altceva mai caută companiile la Prime Telecom? Sau ce vă duceți voi spre ei? Prime Telecom la bază și deja reputația de peste 20 de ani spune că noi suntem furnizori de telecomunicații. Când spun furnizori de telecomunicații, mă refer că avem o infrastructură foarte vastă. În momentul actual depășim 9000 de kilometri de fibră optică la nivelul României. Avem puncte de prezență în marile centre industriale din țară, Cluj, Timișoara, Iași, bineînțeles headquarter-ul fiind în București. Și avem multe echipe regionale care se ocupă de activitățile de implementare în toate orașele dezvoltate de asemenea, cum ar fi Craiova, Pitești, Constanța și așa mai departe. Ne ducem și suntem mândri de lucrul acesta, că ne ducem și către Europa. Suntem una din puținele companii care ducem infrastructură de telecomunicații și către data centere din Europa. Unde aveți data centerele din țară? Sunt doar în București? Prime Telecom are data centere proprii pe care le găzduiește aici în București și în Iași și de asemenea suntem în strânsă legătură cu Enix Data, tot ceea ce înseamnă zona aceasta de data centere certificate la nivel de România. Ok, deci avem cyber security, avem infrastructură. Mergem mai departe? Ne spui mai multe? Sigur. Gabi, ți-aș spune că secretul unor date securizate ține în primul rând și de funcționalitatea lor. Practic, ca să ai date în siguranță, ar trebui să le poți accesa ușor, repede și ca business-ul tău să fie digital. Dacă vrei să capete acea viteză specifică anului în care ne aflăm. De cele mai multe ori, multe companii, pentru că la baza serviciilor de găzduire, probabil, nu sunt servicii corespunzătoare de networking, aleg să nu mai încapsuleze protocoalele sau accesul securizat de TVPN în accesul pe care îl fac și de aici apar lacune. La Prime Telecom ne ocupăm de toată această zonă.
cum ajungi la echipamentele tale, vorbim de VPN, cum funcționează firma ta, vorbim de internet, firma ta are nevoie de internet ca să își desfășoare activitățile în mod constant, ok, vorbim despre zona de servicii de preluare a comenzilor, că e important ca orice companie să primească din partea colaboratorilor comenzi și aici vorbim de soluții de voce, cu centrale virtuale, fizice, administrate de noi, toată această zonă de servicii. Vorbim bineînțeles, despre serviciile de cloud, care sunt construite în data centerele NX Data. Probabil suntem una dintre singurele companii din România care avem o soluție complexă de cloud. Când spun soluție complexă, mă refer la faptul că infrastructura noastră de cloud este construită în NX Data 1 și este replicată identic în NX Data 2. Practic avem 2 nori de infrastructură în 2 data centere separate. Orice s-ar întâmpla la nivel hardware, networking, companiile care lucrează cu noi își pot... Nimic nu se pierde. Exact, își pot continua activitatea neîntrerupt. Asta dacă vorbim de ceea ce se întâmplă, funcționalitate și neîntreruperi, pentru că avem multe platforme care sunt platforme vitale și unde dacă site-ul este picat chiar și 10 minute în cazul comenzilor online este o tragedie. Dincolo de toate aceste aspecte, vizând securitatea, Prime Telecom are un al 3-lea data center situat la Iași, unde face backup o dată pe zi, între 12 și 4, pentru toată infrastructura de cloud. Practic, toate datele din structura cloud, din infrastructura cloud, sunt stocate și la Iași backup-uri. Orice s-ar întâmpla, vorbim de o altă infrastructură, alte chei de acces, un rollback al informației în orice moment. Care sunt obiectivele de business pentru 2022 și în contextul acesta și cu asset-urile pe care le aveți? Sigur. Prime Telecom își propune în 2022 să trateze din ce în ce mai mult partea de securitate. Pentru zona de cloud deja avem funcțională, probabil, nu știu dacă mai există în România din informațiile mele, nu. Avem, dincolo de backup-ul pe care îl facem local la Iași pe servere, avem backup pe tape-uri. Ceea ce înseamnă că securitatea este deja vitală și în cazul unor atacuri majore, toate informațiile clienților noștri se află pe tape-uri. Când vorbesc despre tape-uri, mă refer la acele casete care sunt în afara zonei de acces din internet. Practic, totul este accesibil din control. Ne gândim acum la cum îl defineau înainte multe companii, practic acel backup din dulap. Informațiile care sunt salvate pe tape-uri pot fi accesate doar local. Asta e o măsură ultra preventivă pentru tot ceea ce înseamnă soluții de cloud la Prime Telecom. Vizând strict activitatea de business, ne propunem să lărgim area de colaborare cu tot ceea ce înseamnă firme de software din România, platforme de software, chiar sprijinim startup-uri din România care au inițiative de genul acesta, sprijinim de asemenea sectorul public să-și țină datele în România, chiar am avut niște campanii în trecut, datele din România să fie în România. Și, surprinzător sau nu, deja vedem o creștere a companiilor din România care se pun la masa discuțiilor, ca să o numesc așa, sau se alătură acestui proiect al nostru și împreună am început să furnizăm servicii găzduite în România, sigure, stabile și în parametri poate de ce nu mult mai bun pentru piața din România față de ce ar însemna stocarea în data centere din Europa. Pentru că menționai sectorul public, cum decurge interacțiunea cu instituțiile publice, ce necesități identificați acolo, cum le adresați? Instituțiile publice de asemenea au necesități de software. În ultima perioadă identificăm necesități de management al documentelor din astfel de instituții. Identificăm o zonă de securitate în creștere datorită digitalizării care a fost accelerată în pandemie. Dintotdeauna lucrăm foarte bine cu instituțiile publice pe zona de networking, fiind un furnizor care consultă și vine în sprijinirea partenerilor. Bun, mulțumesc Marius pentru găzduire și pentru discuție.
Pe dumneavoastră vă așteptăm să vizualizați interviul acesta, să citiți și articolul pe care l-am pregătit pe website și până la următoarea revedere vă zic la revedere. Mulțumesc și eu, Gabi.